găsit la Clubul de Poezie. Astăzi o să cunoaștem un poet american. Pe numele lui Carl Sandburg. A fost un celebru scriitor și redactor american foarte apreciat pentru poezia sa. În timpul vieții sale, el a câștigat 3 premii Pulitzer. 2 pentru poezia sa și altul pentru o biografie a lui Abraham Lincoln. De asemenea, este amintit pentru lucrările sale pentru copii, precum Povești Rotabaga și Porumbei Rotabaga. În 1959, Sandburg a primit premiul Grammy pentru cea mai bună performanță, documentar sau cuvânt vorbit, pentru înregistrarea lui Portretul Lincoln a lui Aaron Copland, cu Filarmonica din New York. Fetițo, fii prudentă în tot ce spui, de Carl Sandburg. Fetițo, fii prudentă în tot ce spui, căci vorbești în cuvinte. Căci cuvintele sunt făcute din silabe și silabele, copila mea, sunt făcute din aer. Și aerul e atât de ușor. Aerul e răsuflarea Domnului. Aerul e mai ușor decât focul sau negura, mai ușor decât apa sau clarul de lună, mai ușor decât pânza de păianjen sub lună, mai ușor decât floarea apei în zori. Și cuvintele sunt puternice, mai puternice decât oțelul sau piatra, mai puternice decât cartofii, porumbul, vitele, peștii. Și apoi sunt gingașe. Gingașe ca ouăle porumbiței, gingașe ca muzica aripilor la păsări. Vezi, deci, fetițo, când spui bună ziua, când spui glume, rostești rugăciuni sau urări. Fii prudentă, fii imprudentă, fii prudentă, fii cum îți place să fii.